Bună ziua! Astăzi este marți, 29 mai, iar eu sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței aici la UFX Markets. Wall Street și-a încheiat ziua de tranzacționare în verde, întrucât Nasdaq a crescut cu 0,5%, închizând la valoare de 2538 de dolari. Dow Jones și-a adăugat 0,4%, terminând ziua la valoare de 12.482, iar S&P a câștigat 0,1%, închizând la 1323 de dolari. Dolarul american s-a consolidat în fața celor mai multe valute, întrucât îngrijorările nu au dispărut privind piețele spaniole și italiene, care se află sub presiune, productivitatea acestora scăzând sub pragul de 6%. În ciuda politicii de salvare a Greciei dusă de Partidul Noua Democrație, care se află în topul sondajelor pentru alegerile de luna viitoare, speculațiile cresc referitoare la austeritățile care ar putea fi impuse dacă moneda euro va fi păstrată. Astăzi, indicele CB Consumer Confidence este așteptat la 69,80 față de 69,20 anterior. Pe bursa de mărfuri, aurul a pierdut 0,2%, închizând la valoare de 1572 de dolari per uncie, tendința păstrându-se bearish odată cu străpungerea nivelului de suport la 1575 de dolari. Ultima valoare, 1572. Țițeiul a pierdut de asemenea 0,4%, închizând la 91,15 dolari per baril. Ultima valoare, 91,10. Pentru moneda europeană euro, tranzacționarea sub nivelul de rezistență de 1,2620 va menține cursul acesteia negativ, perechea putând să-și testeze din nou nivelul de suport strong la 1,2510. Dar dacă euro nu va trece sub acest nivel, este posibil să crească la valoarea de 1,2680. Pe ansamblu, euro s-a tranzacționat cu un minim de 1,2524 și un maxim de 1,2623. Indicele RSI se află la valoarea de 41, lucru care confirmă tendința negativă. Euro ultima valoare 1,2540. În ceea ce privește lira sterlină, dacă perechea își păstrează nivelul de rezistență la 1,5750, tendința va rămâne bearish și este posibil să-și testeze din nou nivelul de suport strong la 1,5640. Dar dacă perechea trece sub acest nivel de suport, este posibil să ajungă la valoare de 1,5550. Indicele RSI se află în jurul valorii de 43, indicând un trend negativ. Astăzi, indicatorul CBI Realized States este așteptat la valoarea de -7 față de -6 anterior. Lira sterlină, ultima valoare, 1,5770. Dolarul australian își păstrează tendința bullish, cât timp nivelul de suport al perechii rămâne la 0,98. Trecerea de la nivelul de rezistență strong la 0,9920 ar putea însemna testarea următorului nivel de suport la 0,98. Dar dacă perechea nu reușește să treacă de acest nivel de rezistență, vom asista cel mai probabil la o întoarcere spre valoarea de 0,9740. Conform graficelor, tendința rămâne bullish. Dolarul australian, ultima valoare, 0,9840. Atât pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.